Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 18-24 mai. Așa că, dragilor toți, cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura, desigur, trebuie să mulțumesc celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți, poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, dragilor, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, dacă această lectură rezonează cu voi, mă puteți susține printr-un simplu like sau Hype. Hype este un instrument recent adăugat de către YouTube, un fel de super like, da? Așa că aveți, ca să zic așa, instrumentele necesare ca voi să vă exprimați susținerea sau plăcerea de a mă viziona. Și acum, haideți să mergem la cărțile noastre, la lectura noastră și haideți să vedem care este energia voastră din această săptămână. Haideți să vedem acum și ce anume va pune lucrurile în mișcare. În ce fel veți pune această energie în mișcare? Și, bineînțeles, haideți să vedem cum se va manifesta această energie pentru voi, dragilor din Taur, în săptămâna 18-24 mai. Cum se manifestă? Ia să vedem. Se manifestă și nu este de mirare, dragilor, nu este de mirare că se manifestă cu o energie foarte masculină și de foc. De ce? Pentru că de pe 18 mai avem un Marte care intră în zodia voastră și care va aduce așa un pic de energie de foc. Dar haideți să vedem și cum. Voi, dragilor, sunteți într-o săptămână în care energia voastră este mult mai intuitivă, mult mai orientată, ca să spunem așa, spre trăire emotivă, spre percepție, spre intuiție. Cum? Ce anume vă ajută, ca să spunem așa, l-avem pe Jupiter. Avem pe Jupiter care se pare că vă ajută să puneți lucrurile în mișcare prin credință, prin dorința voastră de a crește, prin faptul că înțelegeți mult mai mult și mult mai bine anumite lucruri. Sunteți mult mai deschiși, mult mai optimiști și simțiți nevoia de a evolua, ca viața voastră să, în sfârșit, să ia o direcție. Acum, cum veți manifesta voi toate aceste lucruri cu ajutorul unei energii masculine de berbec? Posibil ca unii dintre voi să aveți și vreun ascendent în berbec, dar în general, pentru toată lumea, veți manifesta toate aceste lucruri într-o manieră mai de foc, să zicem, aș spune mai rapid, mai impulsiv. Da? Marte este una din planetele care, desigur, guvernează zodia berbec și atunci cumva împrumutați, ca să spunem așa, din această energie marțiană
Și această săptămână pentru voi este una în care veți fi mult mai curajoși, e posibil să vă și pierdeți un pic răbdarea în anumite situații sau cred că faza asta cu deciziile luate pe impuls, nu știu eu, pentru că totuși vine această energie de apă care calmează un pic spiritele și eu aș spune că energia voastră asta de foc se vede strict în varianta ei bună, ca să spunem așa, adică fără impulsivitate multă, dar într-adevăr veți acționa imediat. Dar va fi o acțiune ponderată, să spunem, nu va fi chiar foarte impulsivă. Și deciziile voastre vor fi de asemenea luate într-o manieră destul de echilibrată. Pentru că veți ține cont de ce este în jurul vostru, veți analiza, veți ține cont de ce vă spune intuiția și asta poate chiar să vă ajute, ținând cont că avem și energia jupiteriană aici. Atunci de ce nu? Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 18-24 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Se repetă 4 de 2 ori. Să știți că lucruri importante din ce văd eu aici vin mai mult pentru cei care sunteți singurei. Dar haideți să le dezbatem un pic, să le clarificăm. Clarificăm pentru dragii mei din Taur, săptămâna 18-24. Clarificăm 2-ul de spade. Clarificăm 4 de cupe. Pe partea asta muncii, e bine că nu vă grăbiți, să știți, cu ceva legat de muncă. Haideți că să scoatem toate, sunt foarte multe. Mai încercăm. Clarificăm 4 de cupe, te rog. Dar sunteți înclinați către stabilitate, să știți. Către stabilitate. Clarificăm 4 de bâte. Aveți vreun eveniment, cei care sunteți într-o relație, un eveniment la care probabil trebuie să mergeți. Sau relația își recapătă stabilitatea. Și haideți să-mi clarifice și surpriza săptămânii. Bun, și haideți să începem cu partea asta muncii. Dragilor, la voi veți amâna o decizie. Nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva, poate unii dintre voi aveți ascendent în Rac, cu atât mai mult. Dar există aici o decizie, o alegere, o situație legată de muncă pe care voi o veți amâna. Dar nu o veți amâna de dragul de a amâna-o sau pentru simplu motiv că neapărat vă este teamă să vă implicați sau simțiți în aer așa un risc sau nu. La voi această amânare de decizii legată de muncă vine din cauza unor lucruri care nu sunt tocmai transparente sau nu sunt tocmai clare. E ca și cum ai zice, domne, nu vreau să mă grăbesc, nu vreau să iau această decizie, nu pentru că prefer să mă fac că nu o văd, da? Sau pentru că nu vreau să mă confrunt cu o anumită realitate legată de muncă, legată de cariera voastră profesională, ci pur și simplu pentru că situația este tulbure. Situația încă nu este foarte clară.
sunt lucruri care aduc anumite confuzii, simțiți voi intuitiv și am văzut lucrul acesta cu apa, cu acest element care este important pentru voi în această săptămână, că există intuitiv, simțiți că până nu se clarifică, până nu se văd lucrurile așa realist, transparent, nici nu veți lua această decizie. Că e vorba de ofertă de muncă, nu știu, că e vorba de orice este legat de muncă. Pe partea banilor, cât privește bănuții trebuie să aveți un pic de grijă cu dărnicia, ca să zic așa, cu generozitatea voastră. De ce? Pentru că, mai ales cei care aveți ca și ascendent zodii de apă, rac, pești sau scorpion. De ce? Pentru că din prea multă generozitate să oferi așa bănuți sau, nu știu, să cheltuiți pentru binele altora mai mult decât pentru voi, vă poate aduce cu acest 4 de cupe în situația în care să simți că resursele tale bănești nu sunt suficiente sau parcă nu dai înainte. Sunt anumite venituri care cumva parcă stagnează sau poate că din contră, poate să vă facă să cădeți un pic pe gânduri. Văd aici ori niște bani dați la o persoană care mai are și ori un copil mic, posibil tot într-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, ori pur și simplu, așa cum am mai spus, să fiți prea naivi, să credeți în promisiuni nerealiste sau să cheltuiți pe lucruri care decât îți aduc o plăcere imediată și nu sunt pe termen lung. Aici trebuie să aveți un picuț de grijă. Dar e vorba, ce pot să vă spun, e vorba de ceva concret și tind să cred că de moment, cel puțin, este ceva temporar. Dar starea voastră de nemulțumire, starea voastră de și de introspecție, de reevaluare, de ce nu? Dar în special de nemulțumire provine din cauza unei energii cu care voi posibil să fi fost mai generoși. Partea asta a relației. Ei, la voi, nu știu dacă unii dintre voi veți celebra cum v-ați cunoscut, când ați făcut nunta, sau poate trebuie să mergeți la un eveniment. Iar avem conexiuni cu zodii de apă, rac, pești sau scorpion, poate cu soarele în zodiile astea sau poate cu ascendentul pentru persoana voastră de interes. Sau poate pur și simplu voi, așa cum am mai spus, aveți un ascendent în aceste zodii de apă. Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe îmi spune că sunteți mai romantici, mai plini de gesturi de iubire, că le faceți prin intermediul mesajelor, cadourilor simbolice sau, așa cum bine vedem, printr-o invitație la un eveniment special. Acum trebuie să vă spun, dragilor, o parte din voi aveți în această săptămână încă mai puteți celebra zile de naștere. Și pe această cale eu vă spun și la mulți ani și să aveți parte de tot ce vă doriți. Și atunci ar fi un bun moment, de exemplu, să acționați.
Partea relației în această săptămână se întrevede una plină de romantism, plină de surprize frumoase și lucruri, gesturi care să reînnoiască foarte mult pasiunea și conexiunea emoțională dintre voi. Mergem mai departe. Aici, lucruri importante pentru cei singurei. Și avem judecata și un rege de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Ce îmi spune acest lucru? Îmi spune că sunteți într-un context care va genera anumite evenimente. Voi, cei care sunteți singurei. Probabil că, nu știu, energia voastră, poate fără să vă dați seama, se consumă foarte mult cu un personaj din aceste zodii de foc. Sau, chiar dacă nu realizați, există lucruri care revin în prezent, revin din trecut, cum ar fi, de exemplu, acest rege de bâte. Energii din trecut care revin în viața voastră, nu revin întâmplător. Ele revin pentru că ceva trebuie reevaluat, ceva trebuie schimbat și nu oricum, ci important. Este un moment în care voi veți gândi foarte bine o relație din trecut. Aveți posibilitatea să învățați o lecție importantă, să înțelegeți de ce a mers, de ce n-a mers și în același timp să luați o decizie mult mai conștientă, mult mai bine gândită despre ce veți face pe viitor. Poate vis-a-vis de acest personaj sau vis-a-vis de cum vă veți construi voi viața voastră sentimentală de acum încolo. Surpriza pentru voi, dragilor, o reprezintă, încă o dată avem această regină de cupe și judecata încă o dată. Surpriza pentru voi vine cu această trezire. Și aș spune că regina de cupe în această situație ne vorbește foarte mult de înțelepciune emoțională. De faptul că tocmai în urma acestei treziri, în urma acestei reevaluări, voi veți înțelege mult mai bine, veți acționa mult mai înțelept pe planul sentimental. Și vedem încă de la începutul acestei lecturi, cu acest element de apă, va fi o combinație, dacă vreți, între foc și apă, între impuls și intuiție și emoție, o combinație perfectă care să vă ajute alături de Jupiter, să vă ajute să vă dezvoltați, să evoluați și mai mult, să vă deschideți orizonturile și mai mult. Așa că această revenire, că e vorba, din câte văd eu aici, e vorba de un personaj. E vorba de un personaj, dar îl putem adapta, de exemplu, pentru cei care aveți poate ascendent în zodii de foc. În cazul acesta, la voi această trezire și cu predilecție pentru cei care sunteți singurei pe plan sentimental, e ca și cum îți dai seama că sunt momente în care trebuie poate să-ți înfrâni, să frânezi un pic impulsivitatea și deciziile astea luate în pripă și poate negândite, să le înfrânezi și să le recalculezi. Tocmai de aceea apare judecata aici, care declanșează atitudinea unei regine de cupe. Această atitudine mult mai înțeleaptă din punct de vedere emoțional, mult mai intuitivă și ceva care să te susțină, să-ți aducă o energie de susținere.
în ceea ce tu vrei să faci. Haideți să vedem și care este binecuvântarea voastră, dragilor din Taur, pentru perioada 18-24 mai. Să vedem. Binecuvântarea pentru voi e exact binecuvântarea apei, pe care o avem și aici. Binecuvântarea apei îmi vorbește de faptul că emoțiile voastre în sfârșit se pot așeza, se pot clarifica. Săptămâna viitoare este o perioadă în care voi sunteți mai sensibili, dar în același timp puteți să vă vindecați mult mai profund, să lăsați în urmă anumite lucruri, tensiuni, stări vechi, situații vechi, să vă vindecați practic din punctul ăsta de vedere emoțional. Și când mă refer la emoții, nu mă refer neapărat la emoții de dragoste, de iubire, mă refer strict la acele emoții care poate te-au măcinat în ultima perioadă. Emoția are se poate manifesta într-o multitudine de feluri. Și faptul că ești foarte, e o stare de fapt, emoția, da? Și dacă ai fost foarte agitat în ultima perioadă, ai fost foarte mania, persecuției, ai trecut așa printr-o multitudine de stări emoționale, aceste lucruri cumva se echilibrează și n-ar fi rău în această săptămână, dacă aveți ocazia, să luați un pic mai mult contact cu apa, că mergeți pe marginea unui lac, că mergeți, nu știu, cei care locuiți în zona mării sau pur și simplu lângă un râu, sau poate să vă permiteți să stați chiar și la voi acasă, în intimitatea voastră, faceți așa o baie cu săruri, cu lavandă, de ce nu? Pentru că vă poate ajuta foarte, foarte mult această energie a elementului apă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi pentru această nouă săptămână de mai. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni încă o dată la mulți ani celor care își vor celebra zilele de naștere în această săptămână, și desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și desigur să lăsați ca iubirea, pacea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas din viața voastră.